Și bineînțeles că sunt la locul meu de cinste, aici unde eu fac ritualurile, când fac ritualurile de magie neagră, da? Ritualurile de magie neagră de întoarcere. Este trecut de ora 12 noaptea, așa că voi pregăti acest descântec, să spun așa, pentru dușmanca mea asta care are limba arniță și îi dau iară fără număr, da? Îi fac un ritual, adică un descântec, care ceara asta o voi duce, bineînțeles, la cimitir. Peste această lumânare am pus excremente de animale, de câine și de pisică, așa cum câinele și pisica se bate, așa să te bați tu, Maria, cu neamul tău și cu familia ta, să vă bateți ca chiorii. Cum arde această lumânare, să ardă inima ta, să ardă sufletul tău, să ardă viața ta, să ardă destinul tău, să ardă gura ta, să ardă mâinile tale, să ardă picioarele tale, să ardă toate organele din corpul tău, să ardă ficații tăi plini de alcool, să ardă plămânii tăi plini de fum, să ardă intestinele tale îmbârligate, să arzi tu în focul iadului, să ardă familia ta și toți din neamul tău până la noua generație, mai ales pe linia ta maternă, da? Toți care sunt pe linia ta maternă, frate tu care stă la tastatură și bate, fiul tu și toți cei care sunt din neamul tău și din familia ta, care aveți treabă cu mine și cu copiii mei, cum arde această lumânare și se consumă această lumânare, să se consume viața voastră, să se consume inima în voi, să se oprească inima în voi, cum se stinge lumânarea, să se stingă inima în voi, să vi se oprească funcțiile organice, să nu vă mai funcționeze rinichii, plămânii, ficatul, intestinele, să dea cancerul și buba neagră în voi și în inima voastră. Și pe tine, Maria, o descreierată mental, toate bolile psihice care tu le ai să ți se activeze. Cum se bate câinele cu pisica, așa să te bași tu împreună cu neamul tău cap în cap, așa cum se scurge această lumânare, să se scurgă peste tine și peste familia ta boala, să se scurgă peste tine și peste neamul tău și peste copiii tăi, peste frate tu, peste nepoții tăi și peste toți cei care te ajută cu tastatura să-ți faci tu programele, să se scurgă peste voi cancerul, să se scurgă peste voi buba neagră, să se scurgă peste voi râia, să se scurgă peste voi toate blestemele tale care le-ai dat tu, să sufere toată familia ta de blestemele care tu le dai și de vorbele tale mincinoase, cu puterea adevărului, cu puterea spiritelor din Transilvania, cu puterea întunericului. Asta să fie lumânarea ta și a familiei tale, asta să fie arderea ta, asta să fie distrugerea ta. Așa cum această lumânare se va stinge definitiv tot răul care tu îl faci și limba ta spurcată. Se va stinge definitiv sporul tău de bani, fericirea ta, viața ta și a familiei tale, cu puterea magiei, cu puterea întunericului, cu puterea spiritelor dreptății. Trimit peste tine în această noapte, începând din momentul ăsta, în casa ta, în familia ta, trimit peste voi ceartă, trimit peste voi boală, trimit peste voi toate spiritele întunericului să vă bântuie, trimit peste voi tristețe, lacrimi, durere, sărăcie, faliment, că și așa sunteți vai de capul vostru, trimit peste voi abandon, trimit peste voi cerșătorie, trimit peste voi probleme cu legea, probleme cu spitalele, probleme cu bolile, să se activeze începând din acest moment toate bolile voastre, să se activeze probleme cu ficatul, să se umfle ficatul în voi și să crape, să se activeze probleme cu plămânii, să faceți cancer la plămâni, să nu mai puteți respira, să se activeze probleme cu intestinele, să vi se îmbârlige mațele în voi și să nu mai puteți să vă căcați decât pe gură. Așa cum tu mănânci diarie verbală pe toate canalele tale și de TikTok, Maria Nicolae, da? Și pe canalul tău de YouTube, care tu ți l-ai făcut Cristal Alb Curățări, așa să se activeze asupra ta diaria verbală, mațele să se îmbârlige în tine și să te cași pe gură și pe nas, tu și familia ta, copilul tău ăla retard ca tine, frate tu ăla handicapat ca și tine, toți din neamul tău care sunt handicapați ca și tine, da?
să se activeze peste voi toate bolile. Să vină începând din momentul ăsta boală peste voi, boală peste casa voastră, boală peste familia ta, boală peste copiii tăi, boală peste frații tăi și surorile tale, boală peste nepoții tăi, cancer pe ochii voștri, cancer în inima voastră, cancer în sufletul vostru, cancer pe viața voastră, da? Scarlatină și bubă neagră în casa voastră, boli incurabile să vină peste voi, peste tot neamul de handicapați. Și cum se stinge această lumânare, să se stingă definitiv toate acțiunile tale care tu le ai împotriva mea, să se stingă fericirea voastră, să se stingă bucuriile voastre, să se stingă sporul tău de bani care nu-l ai, să se stingă casa ta și familia ta și neamul tău și copiii tăi, să te stingi tu cu propria ta răutate, să-ți mănânci răutatea pe pâine, de blestemele care le-ai dat, de alea să mori, de ura care ai emanat-o, de aia să crapi tu și neamul tău și familia ta, de toate minciunile care le-ai aruncat în mediul online, de minciunile alea să fii îngropată, cu minciunile alea să te îngropi, minciunile să-ți fie masă, minciunile să-ți fie casă, minciunile să-ți fie mâncare, minciunile să îți fie așternut, minciunile să îți fie pat unde să dormi, da? Să vină puterea adevărului peste tine, peste familia ta și peste copiii tăi. Falsitatea să-ți fie masă, falsitatea care tu ai dat-o să-ți fie casă, falsitatea care tu ai dat-o să-ți fie așternut, falsitatea care tu ai dat-o să-ți fie dragoste, falsitatea care tu ai dat-o să-ți fie noroc. Pe capul tău, pe gura ta, pe sufletul tău, pe capul tău, pe gura ta, pe sufletul tău, pe capul tău, pe gura ta, pe sufletul tău. Asta este lumânarea ta și a familiei tale, Maria Nicolae, da? Asta este arderea ta, asta este stingerea ta. Cum am aprins eu această lumânare? Aprind organele în tine, să-ți iei foc limba în gură, să-ți iei foc ochii, să-ți iei foc urechile, să-ți ardă urechile, să-ți ardă creierul și ultimul neuron din creier să-ți ardă, să-ți ardă gura aia infectă și împuțită, să-ți ardă mâinile alea tale jegoase, focul iadului să te mistuie, cum se topește lumânarea să se topească viața ta, cum se topește lumânarea să se topească inima în tine, cum se topește această lumânare să se topească mâinile tale, cum se topește această lumânare să se topească picioarele tale, cum se topește această lumânare să se topească neam de neamul tău până la noua generație, cum se topește această lumânare să se topească ultimul ban din buzunarul tău, cum se topește această lumânare să se topească viața ta și a celor dragi de lângă tine pentru toate minciunile tale, să te topești ca lumânarea pentru minciunile care le-ai dat și le dai zi de zi, să te topești ca această lumânare pentru toată falsitatea care o dai zi de zi, să te topești ca această lumânare, așa cum se topește această lumânare, așa să se topească limba și ochii tăi, așa să se topească toate celulele tale, așa să se topească carnea ta, așa să se topească viața ta, așa să se topească destinul tău și să mori în cele mai grele chinuri pentru minciunile care le-ai dat. Magia neagră te va pedepsi, așa cum bate muzica acolo de tare, așa să-ți bubuie ție în cap și să-ți explodeze ție în cap nervii, să-ți explodeze creierii pe pereți, da? Și să nu mai poți gândi, să te dezbraci în curul gol pe stradă și să mergi dezbrăcată să râdă toată lumea de tine. Și cum am dat această lumânare cu excremente de animal, așa cum câinele și pisica se spală și se linge la cur singuri, așa cu limba să te lingi tu singură la cur, da? De mizerie, pentru toate vorbele care tu le-ai dat. Mizeria care tu ai împroșcat-o mediul online peste mine să vină peste tine. Mizerie peste ochii tăi. Spurcată ești și spurcată vei rămâne. Tu și neamul tău și toată familia ta. Căcat pe ochii tăi, căcat pe viața ta, căcat pe inima ta, căcat pe sufletul tău, căcat pe urechile tale, căcat pe nasul tău. Diarie peste tine și peste neamul tău. Diarie peste viața voastră. Diaria din gura ta să cadă peste neamul tău, peste copiii tăi, peste
frate tu, da? Peste nepoții tăi, peste toată familia voastră și peste tot neamul vostru de diarie verbală, toate vorbele urâte care tu le-ai adresat, toate minciunile, toate falsitățile, să se ducă pe tine și peste neamul tău, să nu ai liniște niciodată în viața ta până n-ai să recunoști adevărul, da? Toate minciunile tale să vină peste tine, să se transforme minciunile tale în groază, în durere, în lacrimi, în suferință, cu puterea spiritelor din Transilvania, cu puterea magiei, cu puterea acestei lumânări. Așa cum arde lumânarea, așa să arzi tu și neamul tău și cine te-a ajutat contra mea în focul iadului. Să vă ardă carnea pe voi, să vă ardă inima în voi, să vă ardă ochii voștri, să vă ardă sufletul vostru, să vă ardă viața voastră, să vă ardă faptele voastre. Începând din acest moment, blestemul meu să se prindă de voi. Și de veți căuta prin stele leag nu veți găsi, și de veți căuta oriunde, toate ușile vor fi închise. Nici o vrăjitoare, nici o descântătoare, nici un preot să nu vă poată ajuta. Să plătiți cu vârf și îndesat pentru minciunile voastre și pentru faptele voastre. Tu, mortăciune, pe numele tău, Maria Nicolae, sau pe numele tău real, da? Care tu mai folosești, Elena Dragu sau ce nume folosești, toate faptele rele care le-ai făcut, toate minciunile tale să fii pedepsită cu propriile tale minciuni, să mori de propria ta răutate. Cum se topește lumânarea, să te topești tu cum se topește această lumânare pentru minciunile care le-ai zis. Cum se topește lumânarea, să se topească frate tu, cumnată tu, nepoții tăi, fiul tu și toți din neamul tău care te-au susținut în această mârșăvie. Să te topești tu, da? De propriile tale minciuni. Cum ai spus tu adevărul din gură, așa să te topești, da? Cu puterea adevărului, da? Toate minciunile și cum spui tu că ai spus adevărul, de adevărul tău mincinos să te topești, de Dumnezeu tău fals să te topești, de minciunile tale false să te topești, da? Tu și neamul tău. Așa să fie, așa este, așa va fi pentru eternitate. Și cum această lumânare o voi duce în cel mai întunecat loc, acolo unde casa ta are tavanul, are ușă în tavan, acolo să stai tu, neamul tău și familia ta, cu ușa în tavan, da? Tu nici ușă n-ai să ai, că ai să fii îngropată de prămărie, de răutatea care o ai, da? Să mori de propria ta răutate, să se întoarcă peste tine cu puterea adevărului, să fii pedepsită pentru tot ce ai făcut și pentru tot ce faci, că și așa ești pedepsită și nu vrei să te lași. Ei, eu te bag pe tine la loc de cinste acolo unde trebuie să te duci, da? Răutatea ta să fie plătită cu vârf și îndesat. Ceea ce tu faci, aia să primești. Ceea ce tu faci, aia să primești. Ceea ce tu faci, aia să primești. Și tu și neamul tău și familia ta de căcat.